Ce-i baiu, mă, Am murit radio. Ce ciobul, mă? O, sărac, o, iartă-l Dumnezeu. O, dragă, o, gică, Dar ce-a avut pruncul ăsta, mă? Mă, atât de bun a fost, mă, că și-a dat inima din el, mă, țâpe-l pământ afară, mă. Mă, pruncul ăsta așa de bun a fost cu noi, mă. Că și-a dat sufletul pentru noi, mă. O, iartă-l Dumnezeu, ca Dumnezeu să ierte lui toate păcatele și toate greșelile, fără de lege, fără de moarte. Umilie Tatălui Hristoase, a sfinția lui robului Dumnezeu. Să ne ducem aminte că a cerut un telefon mobil de la noi și nu i-am dat. Ca Dumnezeu să ierte lui toate păcatele lui și toate greșelile lui. Și fără de lege, fără de moarte și fără de voie. A fost atât de drag cu lumea, cum spune toți vecinii de aici despre sat. A fost așa de trist cu noi și-a dat Duhul la dracu, s-a dat. Dragă oinica mea, cum ai murit! Oinica mea, cum ai murit! De că mă, să n-ai mai dat! Și ce să ne spunem, fraților noștri? Ca Dumnezeu să ierte lui toate păcatele lui și toate greșirea lui. Fără de Lilia și sora noastră Anica. Și mă Plăcărica. Să se ierte lui toate păcatele lui și fără de lege. Nu să laudă și să hogegească. Scoli în pista mătii de groapă,